Tocăniță de ciuperci, nivelul următor. Asta este. O rețetă cu ciuperci pentru nivelul următor. Vă salut, prietenii mei gurmați! Astăzi o să vă prezint o așa zisă tocăniță a noastră de ciuperci. Între un sotei și o tocăniță de ciuperci, prezentată pas cu pas, dar stilul lui Sebi acasă, să vedeți de ce mâncare gustoasă o să vă bucurați voi astăzi. Probați-o cu încredere și nu o să vă pară rău. Încep rețeta. Fiți atenți. Ciuperci. Prima dată eu folosesc champignons. Ce am făcut? Le-am luat, le-am curățat, le-am tăiat codița, le-am avut de căpătate, erau cu pământ. Le-am spălat puțin și le-am tăiat după cum vedeți. Pe cele mai mici le-am tăiat în 4, iar pe cele mai mari, așa, și uite așa am obținut. Ca să vedem ceva frumos, pentru că această tocăniță trebuie să o simțim când mâncăm. Aici separat am alt soi de ciuperci, pleurotus. Voi folosiți ciupercile care le aveți la îndemână, le-am tăiat tot așa mari, da? Ca să le amestecăm puțin. Eu ce am avut în casă. Acum ce facem? Un ardei verde, un roșu. O să vă las ingredientele exacte în grame, aproximativ, nu este o rețetă tan precisă. Un morcov, 3 cepe mici am eu sau 2 mai mari, 350 de grame de ceapă, 2-3 roșii, dar eu nu o să le folosesc, vi le prezint, eu o să folosesc din conserva mea de roșii. Uitați, le-am pus aici în castron. Credeți-mă, nu pot să conservi roșiile mai bine de atât. Vă invit să vedeți cum se conservă roșiile la Sebi acasă. Aveți video. Și o lingură de bulion. Cum v-am mai spus în mai multe cazuri, diferența între o rețetă bună și una proastă sunt micile detalii. Și acum o să vă arăt cum le prăjim. Prima dată, aici într-o cratiță la foc, îi adaug puțin unt. O să le prăjesc cu puțin unt și peste unt, ca să nu se ardă, îi adaug puțin ulei. Între unt și ulei, aici amplificăm puțin gustul. Până se încălzește, eu vă arăt cum tăiem ceapa. Ceapa și ardeiul, vedeți? O să le tăiem așa, după cum vedeți voi acum, la grosomodo. 1, 2, 3, 4. Lăsăm bucăți mari. Și acum îi adăugăm ciupercile. Pleurotus eu nu l-am îmbibat în apă, deoarece absoarbe multă apă. Dacă îl îmbibați în apă, aveți grijă că o să vă lase multă apă aici. Adăugăm și celelalte ciuperci. Ardeiul, eu folosesc roșu și verde, puteți folosi doar roșu sau doar verde. Îl tăiem așa, pe partea aceasta mare. Și o să-l tăiem la fel, în cubulețe mai mari. Pe cel verde o să-l tăiem la fel, în cubulețe mai mari. Eu data trecută, zile trecute am pregătit cu carne. Dacă vreți să folosiți carne, folosiți piept de pui și tăiați la fel în cubulețe, după cum ați văzut că tai ardeiul. Și acum morcoviorul puteți să-l radeți sau să-l tăiați așa, în cubulețe mai micuțe. Bun, am rămas la sfârșit cu usturoiul. 3-4 căței de usturoi. Pe ei o să-i tăiem așa mici. Gătiți și usturoiul, este o rețetă foarte simplă, prietenii mei gurmanți, și cu un gust incredibil de bun. O să vedeți imediat. Eu acum ce fac? Îmi iau aici altă cratiță asemănătoare, îmi pun un oc. Dau drumul la foc și aici îi adaug ulei. Aproximativ o lingură, 2 de ulei. Rețeta este foarte simplă și la sfârșit noi o să-i dăm o valoare adăugată, să vedeți cum pregătim cu puțin cașcaval, ceva incredibil. Cum v-am spus, dacă vreți să folosiți carne, piept de pui vine perfect la această rețetă, eu am provat. Și acum ce facem? Începem să adăugăm celelalte ingrediente aici. La grosomodo. Prima dată eu îi pun puțin, jumătate din usturoi îl pun aici. Cum v-am mai spus, și jumătate lăsăm la sfârșit. Îl amestecăm aici în ulei, așa, ca să-și lase gustul de usturoi în ulei. Și înainte să ardă, începem să adăugăm ceapa. Vedeți, toate tăiate la grosomodo. Nu trebuie să așteptați nimic. Le adăugați exact cum vedeți, toate odată. Începem să le amestecăm. Ele acum, aici încep să se împrietenească. Frate morcov, frate ardei, bine ați venit. Și la sfârșit le facem cunoștință cu ciupercuțele. Uitați ce frumos să lucrează aici la 2, credeți prietenii mei gurmani, uitați, ca DJ, pom, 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 pom. Să vedeți ce mâncărică bună scoatem astăzi. Prietenii mei gurmani, dacă sunteți noi la Sebi acasă, în YouTube, urmăriți-mă, abonați-vă, dați like, distribuiți rețeta cu prietenii voștri și probați cu încredere orice rețetă vă prezintă Sebi, pentru că eu, cum am spus, vă mint mai puțin. Ciupercile și-au lăsat apă, le lăsați să-și tragă toată apa, iar aici ardeiul cu ceapa la un foc moderat spre mare. Între timp, eu rad puțin cașcaval să-l avem la sfârșit. În acest moment, vedem, ciupercile, filmează aici cameramanul, te rog, și-au tras toată apa, ia uitați. Aproape că a rămas doar uleiul. Este foarte important. Este momentul să le adăugăm sare. Adăugăm sare peste ciuperci și aici peste ceapă. Îi adaug piper proaspăt măcinat. Eu nu vă spun timpul. În momentul când vedeți, ia uitați cum a rămas, n-a mai rămas apă deloc. Ciupercuțele au rămas doar cu puțin ulei. Acum ce facem? Luăm ceapa, ardeiul și celelalte ingrediente și le adăugăm peste ciuperci. Le amestecăm bine așa.
Este momentul să se împrietenească și cu ciupercile. Că frații în veci vor fi frați, prietenii mei gurmanzi. Aici o să mâncați tocăniță nivelul următor. Și facem un loc aici în mijloc, vedeți, nu mai are aproape apă, ulei deloc. Ia o lingură plină cu vârf de bulion. Și adaug bulion, o lingură și puțin așa. Și îl amestecăm. Așa, lăsăm bulionul să se prăjească bine până iese mirosul de bulion prăjit. Am lăsat bulionul aproape un minut și eu acum ce fac? Îmi iau o linguriță de fulgi de ardei, uitați, fulgi de ardei, dulci sau picanți, după gustul vostru. Aici merge și puțin picant, o linguriță și jumătate că este mică și îl amestec, așa. Înainte să ardem fulgii de ardei, am lăsat câteva secunde, îi adaug roșiile, sucul meu de roșii puse la borcan astă vară. Eu l-am pus ca să-l termin, dacă nu, puteți să-i puneți 2-3 roșii tăiate în cubulețe. Cam puțin suc de roșii, ce fac? Iau o roșie și acum, prietenii mei gurmazi, o tăiem așa. Ca să vedeți, le tăiem așa în cubulețe mici. Și le adaug aici. Cantitățile pe care vi le las eu sunt orientative, voi le puneți după gustul vostru. Mai puțin, mai mult ardei, mai multă ceapă, dar o să scoateți o tocăniță incredibil de bună. Strâng puțin la locul de muncă. Hoi, hoi, cu trăsioara până în deal la mărioara, că se merge la pas. Și cameramanul face popas, oprește cameramanul un pic. După ce am adăugat roșiile, punem și restul de usturoi, că era să-l uit. Îl punem odată cu ele aici, să-și lase gustul de usturoi. Ia uitați, vedeți? Acum depinde cât de zemoase sunt roșiile, câtă zeamă își lasă. Vedeți, la mine și-a lăsat puțină zeamă. Dacă nu, îi punem puțină apă, de preferat apă fiartă, să nu o prin fierbere. Îi puneți puțină apă așa, nu prea multă. Așa, frumos, le amestecăm. Le acoperim cu un capac și le lăsăm aici să ne bușească 5-10 minute până își trag aproape toată apa. Le-am lăsat aproximativ 5-10 minute, nu mă uit la ceas. Ia uitați ce frumos fierbe. Zeama și-a lăsat foarte puțin. Acum vină puțin aproape, te rog. Vedeți, dacă le amestec, aproape că nu au zeamă. Voi puteți să le lăsați zemoase după gustul vostru. Ardeiul, ciuperca, ceapa, toate sunt aliente, la dinte, adică să putem să le mâncăm. Este timpul să le probăm de sare și de piper. Gustul bucătarului intervine aici. Eu le dau la o parte, opresc caragazul și vă invit pe cei care aveți un restaurant la munte, când este timpul ciupercilor, pregătiți această rețetă și dați-o clienților. Oameni buni, o să-și aduc aminte de voi toată viața lor. Fiți atenți ce fac eu acum. Îmi iau aici 3 castronele de pământ, umplu aceste castronașe cu ciupercile noastre, cu tocănița noastră de ciuperci. Le-am aranjat așa, una mare și 3 mai mici. Fiți atenți ce frumos, filmează aici, vedeți ciupercuța să vadă. În acest moment această tocăniță poate fi servită. Dar noi, ca să-i dăm un gust extra, ceva deosebit, îi adăugăm puțin cașcaval pe deasupra. Cașcavalul care doriți voi. Cu cât mai gustos, cu atât iese și rețeta voastră mai delicioasă. Și acum le introduc la cuptorul preîncălzit la 200 de grade, la jumătatea cuptorului, să le gratinăm puțin pe deasupra. Haideți să vedeți. Am scos pe toate 4. În cazul meu, le-am lăsat la cuptor aproximativ 15 minute. Dacă vedeți că după 10 minute n-au început să-și ia față și aveți cuptor electric, dați-le temperatură de sus, să-și ia un pic fața asta frumoasă. Îmi plouă în gură, prietenii mei gurmanzi, le lăsăm să răcească puțin și trec la momentul cel mai așteptat. Bucurați-vă de această rețetică de tocăniță de ciuperci la voi acasă. Tocăniță de ciuperci, nivelul următor. Și a venit momentul cel mai așteptat. Fiți atenți, prietenii mei gurmanzi, filmează de aici la aproape, uitați cum se rupe cu acest cașcaval. Wow! Vedeți ciupercile? Uitați, ardeiul, ceapa, toate sunt bucată cu bucată. Iar o să mă pomeniți toată viața voastră, prietenii mei gurmanzi, cu această rețetică de tocană de ciuperci. Vă rog frumos, dacă aveți un restaurant, probați-o, prezentați-o la clienți, nu o să vă pară rău. Cu acestea spuse, prietenii mei gurmanzi, lăsați-mă să-mi termin porțioara. Nu uitați oriunde v-ați aflat, sunteți iubiți și ne vedem într-un nou video. Bye, bye! Ia uita la ei! Ia uita la ei! Doamne ajută, rău la nimeni!